Zona de pe malul Begăi, care înlocuiește construcțiile ilegale demolate prin dispoziția primarului Dominic Fritz, va fi animată în această săptămână de premiile Beta 2024. Municipiul Timișoara și Ordinul Arhitecților din România, filiala Timiș, transformă clădirea de pe mal în spațiu sociocultural pentru expoziția 100 de ani de Beta, partea Bienalei de Arhitectură Timișoara 2024. Pe termen lung, clădirea de pe Bulevardul Pârvan va fi spațiu pentru evenimente și pentru comunitate. Sunt încrezător că în scurt timp, Vila Mal va deveni un punct fierbinte pe harta culturală a Timișoarei și va clădi în jurul ei o comunitate vibrantă. Mă bucur să o deschidem în cadrul Beta, unul din proiectele emblematice pe care municipiul Timișoara le susține și care se află și pe lista proiectelor cărora le acordăm finanțare multianuală, a declarat primarul Dominic Fritz. În noiembrie 2023, primăria municipiului Timișoara a început acțiunea de eliberare a terenurilor de pe malul Begăi cu cele pe care funcționa fosta terasă BOS. Aceasta a ocupat ilegal pe Bulevardul Vasile Pârvan o suprafață de 6.425 de metri pătrați din domeniul public, cu o valoare estimată la 2,6 milioane de euro.